termostatul să se întrerupe și partea cealaltă. Pentru centrală proprie pe gaze, nu contează. Living room, adică ce avem aici. Eu îți dau la lumine de asta. Sau să selectez. Cât de interes? Da. Ok. Eu sunt la maxim. Dau off și la cealaltă. Cea din stânga. Sau intensitate. Așa. Ok. Apoi am priza aceea, care e o priză clasică, iar modulul ăsta de tine spate, așa de partea cealaltă. Iar când o opresc pe acea priză, văd că am un consum de un watt pentru că lumina aia e conectată pe priza aia. Când o opresc, oprește și se aude și relele în ea. Clang, clang. Aici am jaluzelele. Și pot să le ridic. Când o să le ridic, o să-mi apară lumina în jos, pentru că e legat acolo invers. Uite, apare jos. Pot să zic că acum le-am coborât și acum le-am ridicat. Și asta e această cale.